după un concert în muzică de Bach și Schubert. O masă copioasă a fost la restaurantul hotelului Piatra Mare de sărbătorile iernii. Noi ne urăm la mulți ani nouă și tuturor celorlalți. La mulți ani! La mulți ani! Și încheiem cu un desert. E o atmosferă foarte plăcută și cât se poate de intimă, fiind practic numai noi în tot restaurantul. Aproape, numai noi. Aproape numai noi. În surdină, muzica funcționează. La mulți ani! La mulți